Știți ce înseamnă alcalinizarea organismului? Alcalinizarea este cheia spre un organism sănătos și fără kilograme în plus. Alcalinizarea se măsoară prin valorile pH-ului în sânge. Un mediu alcalin este mediul în care organismul funcționează corect, în care metabolismul este deblocat, în care deșeurile metabolice nu se depun și în felul acesta noi funcționăm normal. Un mediu acid, dimpotrivă, este cel aducător de boli, cel în care deșeurile metabolice sunt blocate în organism și se depun sub formă de grăsimi. De aceea vin în întâmpinarea voastră cu programul nostru de alcalinizare despre care ați auzit cu siguranță, care tocmai asta face. Aduce organismul dintr-un mediu acid, dintr-un mediu alcalin, deblochează metabolismul, kilogramele nu se depun, iar noi funcționăm corect. Dacă vă doriți să aveți parte de o alcalinizare a organismului în care să reduceți kilogramele în plus, să reduceți balonarea, să reduceți aciditatea, să aduceți organismul dintr-un mediu acid, dintr-un mediu alcalin, vă stau la dispoziție cu acest program minunat și în urma parcurgerii lui vă garantez că veți obține o nouă variantă a voastră sănătoasă și fără kilograme în plus.